finanțele m-au asigurat că vom transforma creditele de angajament în credite bugetare ca să putem implementa programul așa cum ni l-am asumat. Nu știu dacă toată suma. Noi în clipa asta am cerut 1,2 miliarde de lei și eu vreau să fiu foarte transparent. Noi în acest moment avem undeva la 50% din dosare care se vor duce pe credit punte. Da? Acele sume care vor fi pe credit punte le putem amâna la următoarea rectificare. Deci la această rectificare, important pentru noi este să avem bani transformați din credite de angajament în credite bugetare suficient de mult încât să plătim tot ce avem noi de plată ca și minister, ceea ce nu se implementează prin partenerii noștri de implementare. Și am garanția că acest lucru se va întâmpla. Colegii mei din teritoriu fac un lucru extraordinar. Încearcă, într-adevăr, să echilibreze situația și fac tot ceea ce depinde de ei și salut lucrul acesta. Cei care semnează în aceste zile, în săptămânile trecute, deja sunt contracte semnate. Cei care au credit punte, deci cei care au optat pe varianta creditului punte, deja pot începe implementarea planului de afaceri. Cei care sunt pe cerere de plată sau pe rambursare, adică cei care nu au optat pentru partea de credit punte și merg pe cele două variante pe care le au, au nevoie să aștepte până în momentul rectificării, ceea ce este perfect adevărat. Lucrul acesta probabil se va întâmpla curând. Nu este nici decizia mea și nici nu pot să-mi asum așa ceva. Este decizie care depinde 100% de premierul Mihai Tudose și dânsul mă gândesc că va anunța acest lucru într-un timp destul de scurt. Sumele de care avem nevoie în acest moment sunt cele pe fonduri europene, 500 de milioane de RON, pe care le avem în buget în acest moment, deci chiar le avem, sunt credite bugetare, le avem și o să avem nevoie de întreaga diferență pentru cei care implementează planul de afaceri pe baza cererii de plată sau rambursare. Și pe aceea o să-i avem. Am primit garanții de la finanțe chiar de 2-3 ori consecutiv la discuțiile pe care le-am avut în ultima perioadă, că acest lucru este aprobat. După evaluare, avem o situație clară. Câți bani vom avea nevoie în acest moment la rectificare ca să acoperim toate cheltuielile prevăzute în planurile de afaceri în anul 2017. Da, avem posibilitatea ca diferențele să le achităm în 2018 în cazul în care nu cheltuim bani în 2017. Asta este procedura, așa am gândit-o.